Atunci când călătorești, o problemă foarte mare este cea legată de managementul banilor. Cum îți ții banii, câte conturi, câți bani cash să scoți, în ce monedă îți face conversia în cont și așa mai departe. Despre mine, eu am două conturi, unul la ING și unul la Banca Transilvania. Fiecare dintre aceste două conturi are câte 3 carduri atașate. De ce? Pentru că dacă, Doamne ferește, se întâmplă să pierd un card, să nu rămân în fundul gol. S-a întâmplat chestia asta, nu treaba cu fundul, ci treaba prin care să pierd un card. Prin octombrie, nu știu ce dracu s-a întâmplat, nu știu ce am făcut, dar am pierdut prin Cambodgia un card de la Banca Transilvania. Așa, hai să revenim acum la banii cash, pentru că aia reprezintă o problemă ceva mai mare și videoul ăsta vreau să se centreze în jurul acestui subiect. Câți bani scoți de la bancomat? Călătoresc de peste un an de zile și am experimentat cu diverse sume scoase de la bancomat, am verificat comisioane, am încercat să văd care este cea mai bună sumă pe care o pot scoate de la bancomat, astfel încât să renteze să plătesc comisionul pentru banii scoși, dar totuși să n-am o sumă foarte mare asupra mea, astfel încât dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva și nu știu, pierd banii sau mi fură cineva, să nu reprezinte neapărat o catastrofă. Toate aceste calcule îți sunt date peste cap în momentul în care vii în această minunată țară, Thailanda. Din punctul meu de vedere, Thailanda și-a luat un cap foarte rău, foarte rău, și a început să facă niște măgării care, din punctul meu de vedere, nu sunt ok. Asta este părerea mea. În Thailanda, orice sumă ai scoate și de la orice bancomat, plătești comisionul de 200 de bați. Un comision arbitrar pus de absolut toate băncile. 200 de bați înseamnă vreo 24 de lei. Adăugați la acești 24 de lei comisioanele băncii tale, de la banca unde ai contul, după care banii pe care îi pierzi la conversie și vei ajunge la o concluzie destul de nefericită. Treaba asta mă forțează pe mine, Cătălin, ca de fiecare dată când scot bani din bancomat, Believe or not. believe or not, yeah. Că de fiecare dată când scot bani din bancomat, să scot mai mulți decât mi-ar trebui sau mai mulți decât consider eu că, nu știu, ar fi safe să am la mine. Da, o să spuneți acum, frate, dar stai puțin, de ce nu plătești cu cardul pe peste tot? Stați, combinația este alta. Plătești tu cu cardul, dar, de exemplu, sunt foarte multe hoteluri la care, în momentul în care te duci frumos cu cardul, îți spun cât se poate de clar că plătești comision 3%. Deci mai plătesc și 3% acolo. Deci asta este o țigănie și o mânărie totală. Până în 2016, dacă nu mă înșel, Citibank-ul era cam singura bancă de aici din Thailanda care nu practica aceste comisioane, pardon. Acum, din 2017, s-au șmecherit și ei și au început și ei să ceară acest comision de 200 de bați. Asta mi se pare o țigănie totală, pe lângă faza cu visa on arrival și pe lângă ipocrizia legată de visa on arrival și cât de strict sunt și cât de aberanți pot să fie oamenii de la Immigration Office de acolo. Ăsta este un video în care îmi exprim rage-ul meu vis-a-vis de această țară și e așa oarecare, cum să vă spun, nu știu cum să spun, nu dispreț, e un cuvânt urât dispreț, dar din punctul meu de vedere, dacă vrei să experimentezi Asia ca lumea, nu vii în Thailanda. Așa, ce o să vă arăt acum? O să mergem și o să scot niște bani, astfel încât să vedeți că ceea ce vă spun este 100% adevărat. Nu am găsit pe aici, pe unde stau eu, o secundă, așa, un bancomat ăsta mai ok, ăsta este bun, banca e ok, hai să scoatem cardul, ok, please wait, PIN-ul, enter, English, dăm frumos aici withdrawal, current. Și haide să băgăm, cât să băgăm? 10.000? Hai 10.000. Mai am câteva zile de stat aici. Correct. Și acum, uite, a surcharge of 200 baht will be applied to this transaction. Și tu zici da sau nu. Poți să zici tu nu cât vrei, că oricum te duci la alt bancomat și tot acești 200 de baht îi cere. Hai să vedem, cash withdrawal, 10.000, access fee 200, total amount 10.200, 1 euro, pac, continue with conversion, continue without conversion aici. Pentru că am văzut că e mai bine. Și acum să vedem bănuții. Ăștia
ar trebui să-mi ajungă undeva la vreo 5 sau chiar 6 zile, pentru că mai am 1000 de bați. Deci cam asta e treaba. Chitanța în principiu eu o iau strict numai în momentul în care, nu știu, mă gândesc că poate să fie vreo problemă, ceva cu bancomatul și pe urmă trebuie să dovedesc că, o secundă, că tranzacția s-a făcut. Da, pe mine chestia asta mă lasă cu un gust foarte nașpa, pentru că chiar dacă eu aș opta să plătesc numai la POS, adică la POS, să plătesc numai la restaurante cu cardul, să plătesc la hoteluri cu cardul și așa mai departe, te vei lovi de problema pe care am spus-o mai devreme. Adică băncile din Thailanda au ăștia de genul, știi ce frate, ia să-i mai ăștia în gură, dacă vine aici să plătească comision, dacă vine aici să plătească visa on arrival, dacă vine aici să le pună tot felul de reguli din astea cretine și aberante, păi bă frate, lasă-o mama măsii de treabă. Eu am intrat în țară, în Thailanda, acum, când am venit din Cambodgia, cu bilet fals de avion. Este un biletul lui Mihnea pe care l-am luat și l-am modificat și mi-am pus numele meu. Și aia de la Immigration Office nici măcar nu s-a uitat peste el. Dar regula e trecută acolo, la mișto, fără niciun fel de problemă. Și toată lumea te verifică. Și dacă, Doamne ferește, spui că n-ai biletul ăla, te obligă să-ți cumperi. Dar pe urmă, când intri aici în țară, e un dezmăs total și e o distracție totală și nimeni nu ține cont de reguli, dar toată lumea vrea să jegmănească. Asta este părerea mea, sper că nu va deranja părerea mea. Dacă vreți să mergeți în Asia, duceți-o, frate, și în alte țări, nu numai aici, nu numai în Thailanda. Eu stau aici acum pentru că am alte motive. Dar dacă aș avea o vacanță de 2 săptămâni, nu aș mai veni în Thailanda. Vă mulțumesc foarte mult, sper că nu v-ați supărat și nu uitați că vă iubesc. La revedere, pa, pa!